bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Cuvântul a fost rostit, iar ecoul său rezonează de la Istanbul până în colțurile îndepărtate ale sistemului star internațional, confirmând secretul deschis care îi ținea pe fani în pragul isteriei. Iconica Slatircoglu a rupt tăcerea din jurul romantismului ei cu o frază de o putere lirică pe care numai ea ar fi putut-o articula, ridicându-și dragostea la proporții epice. Dragostea noastră a dărâmat zidurile platoului de filmare, a exclamat diva, pictând un portret al pasiunii care nu putea fi conținută de limitele ficțiunii sau de barierele fizice ale locului de muncă. Această declarație nu numai că validează miile de ore de speculații de pe rețelele de socializare, dar stabilește și un nou standard al romantismului într-o lume dominată de aventuri amoroase trecătoare și calculate. Platoul de filmare, acel spațiu sacru al creației, a devenit în mod neașteptat câmpul de luptă unde cea mai pură și mai copleșitoare emoție a triumfat. Mărturisirea ei a injectat o doză de adevăr neîmblânzit în lumea uneori cinică a vedetelor, confirmând că magia ecranului poate transcende în viața reală cu o forță devastatoare. Decorul, cu luminile sale reci și programul extenuant, funcționează ca o bulă, un univers separat în care regulile realității exterioare sunt suspendate și există doar chimia impusă de scenariu. Liniile de demarcație dintre personaj și persoană sunt adesea estompate, dar regula de netrecut a industriei este de a menține profesionalismul ca o armură impenetrabilă, mai ales când scânteile sunt reale. Lunile de zile, Slatircoglu și colega ei de platou au menținut o fațadă impecabilă, executând scenele cu o precizie tehnică admirabilă, ascunzând în același timp valul crescând al afecțiunii lor sub covoarele studiului. Pereții la care se referă actrița nu erau doar recuzită și decoruri de carton, ci barierele invizibile ale autocenzurii, fricii de scandal și obligației de a-și păstra imaginea publică. A fost un efort titanic de a simula indiferența față de o conexiune care devenea mai puternică cu fiecare dublare, cu fiecare pauză comună în lumina slabă. Primul indiciu că se pregătea ceva incontrolabil se manifesta în intensitatea neobișnuită a privirilor lor, acele secunde suplimentare care persistau după ce regizorul striga opriți, dezvăluind o conexiune care transcendea cerințele dramatice ale scenei. Scenaristii ar fi putut scrie dialogul, dar subtextul gesturilor lor era pură improvizație emoțională, o conversație secretă pe care doar ei doi o puteau înțelege în mijlocul agitației echipei tehnice. O atingere accidentală a mâinilor care s-a transformat într-o strângere involuntară, un zâmbet subînțeles care a scăpat camerelor, acestea au fost primele mici tremurături care anunțau prăbușirea iminentă a disciplinei. Magnetismul dintre ei era atât de puternic încât chiar și operatorii de cameră glumeau în șoaptă despre electricitatea emanată de cei doi, deși nimeni nu îndrăznea să confirme adevărul absolut. Scânteia profesională se transformase, periculos și glorios, într-o flacără personală care cerea să fie recunoscută și dezlănțuită. Zilele istovitoare de filmare, care adesea se întindeau până în zori, departe de a epuiza și distanța, au acționat ca un creuzet, creând o legătură neobișnuită, deoarece se avea unul pe celălalt doar în acea izolare autoimpusă. Platoul de filmare, cu aerul său greu și atmosfera febrilă, a devenit refugiul lor, singurul loc unde puteau fi complet ei înșiși, fără a fi nevoie să stabilească întâlniri complicate sau să evite camerele cu bliț pe străzi. Oboseala dispărea la ocazia de a împărtăși o cafea într-un colț retras sau de a repeta replici cu o intimitate care depășea cu mult actoria, dezvăluind fragilitatea umană din spatele luministelelor. Această intimitate forțată, născută din colaborare și codependență creativă, a creat o dependență emoțională care s-a dovedit prea puternică pentru a fi conținută de limitele contractului.
platoul a încetat să mai fie un simplu loc de muncă și a devenit cuibul secret al uneia dintre cele mai neașteptate și pasionale povești de dragoste ale deceniului. Noaptea în care regizorul plănuia să filmeze scena culminantă a sezonului, una care cerea o abandonare emoțională totală și un sărut disperat în ploaia artificială, a devenit brusc punctul fără întoarcere pentru Slatircoglu și iubirea ei interzisă. Sub torentul de apă rece și strălucirea intensă a reflectoarelor, granița dintre actorie și realitate a dispărut complet într-o clipă pe care toți cei prezenți o vor descrie mai târziu ca fiind hipnotică și profund revelatoare. Sărutul, menit să dureze doar câteva secunde pentru filmare, a prelungit incontestabil, inextricabil legat, încărcat de o emoție care nu izvora din scenariu, ci din sufletele debordante ale actorilor. În acel moment precis, în mijlocul tăcerii uimite a echipei de filmare și al încetării ploii artificiale, Slatircoglu a simțit cum zidurile pe care le construise în jurul ei se înăruie spectaculos, confirmând adevărul incontestabil al sentimentelor ei. Adevărații martori ai acestei iubiri epice au fost membrii echipei tehnice, recuziștii și tehnicienii de iluminat care, în anonimatul pozițiilor lor, au surprins adevărul cu mult înaintea presei, observând transformarea relației cu un amestec de admirație și precauție. După acel sărut epic, energia de pe platourile de filmare s-a schimbat irevocabil, devenind mai caldă, mai relaxată, ca și cum un văl greu de secret ar fi fost în sfârșit ridicat fără consecințe catastrofale. Machiajul lui Slatircoglu a fost retușat cu o delicatețe neobișnuită, repetițiile au fost pline de râsete spontane, iar mâinile actorului s-au odihnit în mod natural pe spatele actriței chiar și atunci când nu se filma nici o cameră. Echipa, obișnuită cu drama artificială a ficțiunii, s-a trezit martoră la o adevărată poveste de dragoste desfășurându-se chiar sub ochii lor, hotărând în tăcere să protejeze intimitatea cuplului ca și cum ar fi fost o comoară națională a producției. Deși complicitatea echipei tehnice a păstrat secretul timp de câteva săptămâni cruciale, intensitatea palpabilă dintre cuplu pe platourile de filmare a fost prea puternică pentru a fi ținută sub control, iar zvonul a ajuns inevitabil pe primele pagini ale revistelor de bârfă cu forța unui tsunami. Declarația lui Slatircoglu, făcută într-un interviu exclusiv și perfect sincronizat, nu a negat nimic, ci mai degrabă a preluat controlul narațiunii cu o poezie dezarmantă. Nu a permis presei să-i definească dragostea în termeni senzaționaliști, ci le-a oferit o frază demnă de un poem epic, o declarație de principii care a transformat bârfele într-o poveste de acoperire a respectului și admirației. Cuvântul demolat a devenit titlul zilei, demonstrând că actrița era gata să-și celebreze dragostea cu aceeași îndrăzneală cu care o ținuse secretă. Deși Slatircoglu a fost cea care a rostit fraza monumentală ce a blocat ciclul știrilor, reacția partenerului ei la această deschidere a fost una de mândrie senină și validare profundă, un răspuns tăcut care vorbește despre puterea angajamentului lor. Se zvonește că el, din fire mai rezervat, a fost mișcat până la lacrimi la auzul interviului, simțind că actrița le-a onorat povestea cu curajul și frumusețea pe care le merita legătura lor. El a răspuns confirmării publice cu mici gesturi pe rețelele de socializare, distribuind o imagine neclară cu două mâini împletite sau un text subtil care făcea aluzie la noua lor fericire. Această discreție masculină subliniază puterea actriței de a fi vocea cuplului, asigurându-se că dragostea lor este la fel de echilibrată în sfera publică ca și în cea privată. Declarația lui Slatircoglu, dragostea noastră a dărâmat zidurile platoului de filmare, este de fapt o metaforă profundă pentru lupta dintre faimă și viața privată, dezvăluind că dragostea adevărată este o forță distructivă împotriva barierelor artificiale ale industriei.
Zidurile dărâmate reprezintă frica de judecată, nevoia de a juca constant chiar și în afara camerei și singurătatea autoimpusă care însoțește adesea succesul răsunător în actorie. Mărturisind că dragostea ei a învins profesionalismul și secretul, actrița validează faptul că riscul de a iubi în public merită atunci când conexiunea este autentică și absolut incontestabilă. Această afirmație nu este doar o anecdotă de filmare, este o teză despre primatul pasiunii asupra răcelii calculate a showbizului, un manifest că inima, în cele din urmă, are întotdeauna ultimul cuvânt. În concluzie, prima declarație a lui Slatircoglu despre relația ei este mult mai mult decât un simplu titlu de revistă, este un poem dedicat curajului, odă la modul în care două suflete se pot găsi unul pe celălalt în cele mai puțin favorabile circumstanțe și își pot crea propriul destin. Cuplul a dovedit că magia pe care o radiază pe ecran este doar o palidă reflectare a pasiunii care îi unește în viața reală, devenind instantaneu chintesența cuplului ideal al momentului, admirat de milioane de oameni. Dragostea lor, care a rupt literalmente platoul de filmare de unde a început totul, a devenit o inspirație universală, demonstrând că, chiar și în spatele strălucirii și artificiului Hollywoodului, dragostea are puterea de a învinge orice obstacol. Acum, toată lumea așteaptă să vadă următorul act al acestei drame romantice care a depășit cu mult ficțiunea care i-a adus prima dată împreună în lumina reflectoarelor. Pascali